Scopul principal, bangămată. Telefonul sună, nu răspund, sunt pe treabă. Chiar și atunci când dorm, sunt pe grabă. Frații mei lângă mine, am ochi la spate. Night vision nu-i problemă nici pe timp de noapte. Îndeplinez misiunea oriunde, oricum. Nu fi prost să fii obstacol în al meu drum. Cu biserica n-am făcut pactul, dar Doamne ajută să-l arde de pe dracu. Antrenat mental, pregătit fizic. Mai e ceva ce trebuie să clarific. Prin Europa dăm să dispară norii. Poți să ne zici ambasadorii. În urma noastră nu mai fum și strum. Poți să ne iubești sau să ne urești de acum. 7 continente, băieții peste tot. România, patria, cu toții la un loc. Târgoviște, Craiova, București. Legea străzii, nu ai voie să greșești. Traficanți, cuțitari și pești. Suntem toți uniți, ai grijă să nu te rănești. Ne-am unit pentru dreptate, toți cu caziere și cu fapte. La nevoie suntem toți frate pentru frate. Golani original cu axe, fără scheme de karate. Vă prezint direct din realitate. Fratele vostru nu se abate de la banda ba în gheață. Cel mai real mod de viață. Columb are un întreg arsenal, mereu e pus pe scandal. Da, nebunul atașat, necondiționat. Apel la 2 noaptea, sare din pat. Caracter, onoare, avem brigadă tare. Toată lumea moare, banii aduc curcubeu după ploaie. Special pentru băieții mei și de la pârnaie. Zi de zi pe noi, pe undeva prin o familie unită, în timp de însfoara, viață periculoasă peste tot în toată țara. Noi suntem diferiți, nu halim vrăjeala. De mici copii nouă ne-a plăcut bagabonțeala. Lipseam de acasă cu săptămânile, cu toți golanii umblam în toate orașele. Nu mai e la fel, s-au schimbat timpurile, că s-au înmulțit prea mult ligioanele. Alergăm după bani pe toate străzile, mâncăm pe unde apucăm și ne pierdem nopțile. Mereu căutăm comorile și riscăm să ne alegem pe mâini cu brățările. Suportăm toate consecințele când e momentul să producem milioanele. Am fost în toate pușcăriile, de asta Dumnezeu ne ascultă rugăciunile. Nu regretăm ceea ce facem niciodată, mergem înainte la următoarea etapă. N-avem tupeu la telefon, avem doar față în față. Nu fi bulangiu că intră peste tine în casă. Un mesaj scurt pentru sifoane, vă băgăm în sat și vă aruncăm la tomberoane. Că și frații noștri de la închisoare au fost aruncați între fiare și betoane. Prea multe vin și parcă nu mai pleacă. E ca și cum cel mai bun prieten în sapă groapă. Îți vine să renunți, dar ești loial și accepti. Nu te așteaptă niciodată, tu de ce aștepți? Trec zile, trec nopți, ai investit copilăria să renunți, nu poți. Frate, am plecat zicând, cum dracu ați putut să pozați atât pentru mine? S-a terminat atunci când v-am văzut în birou, la gardă, sunt bine relaxați. Praf în ochi și pulbere, oarba după voi și declarația care o semnați. Urât sângele albastru, urmez un sfat, ad un frate la dezastru. Frații tăi, nu, tovarășii tăi. Îmi spun eu că te vor vinde chiar ei. Îl priveam în ochi, era la pușcărie cu omor și a apărat principiul în fața unui cascador. Mi-ai spus ai grijă atunci când te vei libera. Fii loial cu tine și pe aici nu mai călca. Alege noaptea dacă vrei răzbunare și fă o singur coane ca să ai scăpare. Dacă îmi spunea asta acum vreo 15 ani, îți răspundeam că frații mei sunt cei mai loiali. Nu-mi venea să cred când am văzut garda la ușă și nu puteam să cred că sunt chiar ei după ușă. Atâția ani s-au spulberat chiar așa, că heroina le-a făcut cadou o travă lui Iuda. Mai sus ca niciodată vin loial pe viață, dovadă chiar în fața ta, Mr. Bangheață.